Așa, bună ziua! Se pare că am revenit cu partea a doua de pe... Ce am revenit? Am uitat să zic la revedere, mă, de-aia am început video-ul nou. Că nu m-am uitat cât am filmat. Și dacă mă ajută unul dintre voi să lipez videourile. Să sperăm că ăla care mă ajută nu-i Darius. Că-i prost strică tot. Ce? Bă, da. În primul rând, încearcă să nu încalce regulamentul. Dacă nu încalce regulamentul, știi care e regulamentul, nu? Corect. Și să nu fii gay. Prost. Game Extreme 5. Ce? Oh. E greu să fii prost. No, dar ce mai ușor să fii prost? Dacă e greu să fii om. Greu e că n-ai cama. Deci eu încerc să fac parașută și voi stați la soare. Și tu cânti despre parapanta vieții. Te-ai născut în parapanta? Ce prima? Da, îmi fac și o parapantă. Ce, să aibă vecinul mai mult ca mine? Se poate? Eu nu l-am, că am instalat. Dar ce că merge greu? Nu, dacă te... Și eu am... Mă gură, mă, cine te crezi, mă, să-mi că zici mie, mă? Ce, mă, cine mi-a pus gard pe acoperiș? Acum plecăm. Acum plecăm. Angelico, ia și fă tu dacă te crezi, bă. Bă, ce faci acolo? Acum hai. Fiți atenți. Spuneți la revedere. De ce? Dar stai că n-am închis video, că am filmat decât 2 minute. Angelico, intră și iese. Și intră acolo și îmi spune de cine se determină. Bă, n-a știut că e acolo. Bă, nu era alta zice, îl cheamă Darius, îl cheamă Darius. E copil. Și al 8-lea nume e țăranul. Ionuț. Dar chiar mă, nu-i ce-avea cu bietul copil. În afară că e prematur. Și-ar dori, dar nu poate. Știi că ieri a dormit la Victor? În același pat. În același pet. Oh! Ba da! De ce fac? Bă, care are găleți cu apă? Câte? Bă, realitate, nu realitate. Câte ai? Pe Minecraft, pe Lemoncraft. Zi-mi puțitule că n-am toată ziua. Ok, când ești să-mi zici și să nu mai fii împuțit. Joacă tu pe serverele astea urâte, nu juca pe serverele noastre. Bă, dar toți au ieșit din conferință. Și atunci poate să vorbească românește, știi? Spaniolă. Să nu poate să ne știi? Și când ne așezăm până la mamă, începe spaniolă, și ce ne serviți, nu știu ce, și când încep ăia, hai, la masă, a spus și încep să vină acolo în vală de oameni.
Stați așa cum am pahar cu apă. La spawn. Sub. Da. Hai! Asta că tu mergi pe server. Bă, Angel, stai. Niciunul nu s-a conectat. În fine. Mă moară! Nu știu ce... Zambală! Stai că se scap de zambala. Mă baricadez. Și-mi dau armura să-mi vadă skin-ul. Să-mi vadă semnul de pe spate cu YouTube. Și să nu fiu nepoliticos. Subscribe. Deci, subscribe și bună ziua!